la lucrul ăsta. Uite, nu, serios, pune mâna pe asta și uite-te la el dacă... Controlează, vezi dacă este în regulă, vezi dacă este adevărat, dacă nu cumva e, știu, într-un fel trucat. Și? Pe urmă ce se întâmplă? După aia să încerc să-l bag... Unde să-l bagi? Undeva în interiorul... Uai, de mine, lasă-mă în pace! Dar este o iluzie, doar o iluzie. Și să vezi că iese pe partea aceea. Ei, nu mai că mă omor aici în plină. Ok, atunci îl bag în mine. Bagă la tine, ia să văd. Dar după aia trebuie să încerci și în tine. Și în mine? Ia, hai! Ia să vedem în cine... Băi, dar trebuie să fiu cumva relaxată. Deci încerc întâi cu mine, nu? Ah, ok. Fii atent. Uite. Ia să vedem. Nu scoate pe partea elaltă, fetiță. Ui! Hai, ține-mă puțin. Să te țin? Da. Să nu zici că să-l scot eu, că n-am nicio. Da. Ia altul. Ha? Scoate altul. Mișto, nu? Acum e momentul... Nu, la mine nu. Mi-e frică. Crede-mă, să fie... Nu-i dureros, este doar o iluzie. Deci încerc încă o dată cu mine. Fii atent, încerc încă o dată cu mine. Asta este o monedă mexicană. Ține mâna așa. Așa? Ține mai jos. Deci asta este... Că nu zici că trebuie filmat. Asta este o monedă americană. Iar asta de aici este un spațiu gol pentru moneda chinezească. Asta domnule, mai spus. Din China. Nu știu ce găsiți de râs. Foarte încet. Ok. Mare atenție. Să iau o singură monedă. Iau moneda americană. Așa. O așez aici în buzunar. Da. Și dacă s-a întâmplat lucrul ăsta de adevărat, n-ar trebui ca să o mai vezi încă o dată aici. Bun. Uite, hai ca să... Nu s-a terminat. Nu s-a terminat? Deci deja la faza asta mi-a dat un impuls extraordinar. Hai de mine! Hai să-ți dau unul mai... Nu, stai, destul, mai vreau unul și de aici. Eu zic că nu-i rău să știi câteva trucuri, vezi? Așa. Uite, fără buzunare de data asta. Uite, fii atent. Am să iau moneda chinezească și cu moneda mexicană. Încercați să uitați de wire transfer sau alte lucruri de gen ăsta și gândiți-vă la... Pune mișto asta? Ia de. Hai, lasă! Ia să văd! Dă să văd! Băi! Ce-i pe spatele cărților astea? Îngeri. Îngeri. Sunt îngeri care stau pe o bicicletă. Uite, sunt văzuți din față. Sunt 4 îngeri aici și ăștia 2. Sunt ca în oglindă așezați. Sunt așezați fix ca în oglindă. Exact așa. Țineți partea asta. Și acum. Nu o să credeți lucrul ăsta. Uite. Marș! Stai. Marș! Uite-te aici. Marș! Vino încoace. Marș, nu se poate. Acum, ăsta de aici. Uite-te la ăsta de aici. Și acum, stai, uite-te la asta. Din cu o dublă. Nu se poate, mă dai vie. Nu se poate, frate.
Super tare. Așa